Bucovina Rădăuți a devenit campioană de toamnă după ce s-a impus în derbiul de la Fălticeni cu scorul de 2-0 prin golurile marcate de Stoian și Julei. Progresul Rădăuții Vechi a urcat pe locul secund al clasamentului grație victoriei în fața celor de la CS Gura Humorului cu scorul de 1-0. Bradul Putna a reușit scorul etapei 10-1 cu recolta Fântânele. A 13-a rundă din Liga 4 a mai consemnat următoarele rezultate: Șomuzul Preotești, Moldova Drăgușeni 8-3, Stejarul Cașvana, Victoria Vatra Moldoviței 2-0 și Forestierul Frumosul Foresta 2 Siret 3-2.